Dragilor, știți despre mine că eu iubesc portul și tradiția, portul popular și tradiția românească și apreciez persoanele care duc mai departe aceste meșteșuguri extraordinar de frumoase. Acum vom cunoaște o persoană, o doamnă de la Breaza, care chiar face lucrul ăsta cu dragoste și cu iubire. De cât timp faceți-i? Fac de 5-6 ani. Deci am lucrat în domeniul ăsta și am rămas cu acest hobby care îl duc în continuare. Aveți aici, exact cum spuneam, mai multe ei lucrate manual? Numai manual lucrate și... În cât timp faceți o ie cu un model mai simplu? Mai simplu și în 2 săptămâni. Da. Cel mai greu, 3 săptămâni, o lună. Și cum vă alegeți materialele, ața? Materialele toate sunt de calitate bună. În primul rând, pânza bumbac 100%, mulineurile la fel, mătăsurile la fel. Iar modelele, cum le alegeți? Tradiționale orașului Breaza. Am văzut că respectați la unele dintre modele, inclusiv altița. Altița, sigur că da, care e foarte căutată și puii pe spate, care și modelul pe piept, care lucrează întreg, rând întreg. Văd aici diferite culori, mov, albastru, verde. Pentru toată lumea, culori. Și modele inclusiv pentru cei mari, pentru cei mici? De toate. Unde vindeți aceste produse? Aceste produse le vindem și de acasă, la toate târgurile, pe unde se poate. Faceți și modele preferențiale, să spunem, dacă vine cineva la dumneavoastră? Cu toată dragostea. Facem și comenzi și tot ce e nevoie, ca să fie omul mulțumit. Aveți un atelier acasă? Lucrați doar dumneavoastră sau mai multe doamne? Mai multe doamne care îmi lucrează, da. Tot din zonă? Tot din zonă, da, sigur, care știe să... Încă se mai păstrează tradiția. Mult de tot. Și iubim. Tot orașul Breaza merge pe așa ceva.